Da. Da, Storytime are de zis o poveste el. Adeziv. Cum am eu mici? Eu acum am 7 ani. El împlinise 4 ani și eu aveam... 3. 6. Doar dacă ai 10, cred că aveai... Aveam 7 atunci. Da. Adică cât are el acum. Și nașa noastră a văzut că... Nașa lui. Nașa noi. Nașa mea Nu. a văzut că mă uitam foarte mult la ceva cu o caracatiță și s-a gândit să Nu caracatiță. Nu știți? Aia în orășel copilor ne-a făcut surpriză și pentru că stăteam acolo. Atunci fratele meu, cred că Disabla era foarte mic și nu stătea la bunicii noștri. Și eu zis să ne ducă și până în orășel copilor. I-a spart banii. Unul la mână. A cumpărat toate plușurile posibile și imposibile. Eu mi-am luat și eu o jucărică. Mi-am luat un arc din acela care se face așa mare. Da, știți și voi că nu avem cum să o te poză, dar să pun. Așa. O să pun o poză pe Mac. Da. Și el și-a toate jucăriile prin ziua lui. Am mers și ne-am dat în Coradia aceea care face așa. Și fix după ce ne-am dat noi, efectiv, corabia aia a căzut cu toți oamenii în ea. După ce ne-am dat noi și după ce am plecat acasă, efectiv, a căzut. Au dat la știri și... Am murit? Da. Bun. În fine. Nu, Sofie, și mai simți cu aia, cu crabul ăla, cu... Da, și ne-am dat pentru caracatiță, în care el și-a dorit foarte mult. Și noi... Apropo, în barcă ne-am dat singur pentru că la nașa lui și la nașul lui nu au vrut pentru că le era frică. Adică la nașul lui nu era frică, doar că au zis că nu se dă el. Stop, nu mai baterie. Da, pare nu mai avem baterie la aer condiționat. Este un cal. Da, deci avem un aer condiționat mare acolo. Și noi cu caracatița aia... Wow, nu se fac mai mult. Și la un moment dat caracatița aia face... Și rămânem blocați. După caracatița aia începe să facă așa. Cu noi. Ăsta a început să vomite pe acolo. A, și ghiciți ce? Voma lui a ajuns în capul cuiva. Și tu ia ce poate mai mult. Tu? Eu eram foarte chill. Aveam efectiv un paharel de suc și eram... Și am... Bine, pentru că avem și firi foarte diferite. Nu mai avem timp. Ne vedem în partea a 6-a!